Extraterestrii există dovezi sau doar mister? În acest material analizăm subiectul în 2 capitole. Mai întâi, vedem de unde a apărut ideea de viață extraterestră, iar apoi ce spun cercetările moderne despre posibilitatea existenței vieții în alte locuri din univers. Capitolul 1. De unde a apărut ideea de extraterestri? Universul este uriaș. Astronomii estimează că doar în galaxia noastră, Calea Lactee, există sute de miliarde de stele. În jurul multora dintre ele se află planete. Ideea că ar putea exista și alte lumi nu este nouă. Încă din antichitate, filozofi precum Democrit și Epicur vorbeau despre existența unor lumi multiple în univers. Ei credeau că, dacă există atât de multe stele, este posibil ca unele planete să fie asemănătoare cu Pământul. În secolele următoare, odată cu apariția telescopului, astronomii au început să observe cerul mai atent. Unele planete, precum Marte, au fost considerate pentru o perioadă posibil locuibile. În secolul al XX-lea au apărut și numeroase relatări despre obiecte zburătoare neidentificate. Unele observații au rămas fără explicație clară, ceea ce a alimentat ideea că ar putea exista civilizații extraterestre. Totuși, mult timp, aceste idei au rămas mai ales în zona speculațiilor. Astăzi însă situația este diferită. Tehnologia modernă permite cercetătorilor să studieze universul mult mai precis. În capitolul următor vedem ce spun cercetările și ce au descoperit până acum. Capitolul 2. Ce spun știința și cercetările? În ultimele decenii, astronomia a făcut progrese uriașe. Unul dintre cele mai importante domenii este descoperirea exoplanetelor, adică planete care se află în jurul altor stele. Prima exoplanetă confirmată în jurul unei stele asemănătoare Soarelui a fost descoperită în anul 1995. De atunci, astronomii au identificat mii de exoplanete în galaxia noastră. Unele dintre ele se află în așa numita zonă locuibilă, adică la o distanță de steaua lor unde ar putea exista apă lichidă. Apa este considerată unul dintre elementele esențiale pentru apariția vieții. În paralel, cercetătorii caută semnale provenite din spațiu. Proiecte precum SETI Institute analizează semnale radio pentru a detecta eventuale transmisii artificiale. Până în prezent, însă, niciun semnal nu a fost confirmat ca provenind de la o civilizație extraterestră. În același timp, misiuni spațiale studiază și planete din sistemul solar. De exemplu, rovere trimise pe Marte caută urme de viață microscopică din trecut. Cercetările se extind și asupra unor sateliți ai planetelor gigantice, unde ar putea exista oceane sub gheață. Până acum însă, nu există dovezi confirmate ale existenței unei civilizații extraterestre. Concluzie: misterul care rămâne: universul este imens, iar oamenii au explorat doar o mică parte din el. În fiecare an sunt descoperite planete noi și apar tehnologii tot mai avansate pentru studierea spațiului. Chiar dacă până acum nu există dovezi clare ale existenței extraterestrilor, întrebarea rămâne deschisă pentru cercetători. Universul ar putea ascunde mult mai multe lucruri decât știm astăzi. Crezi că omenirea va descoperi într-o zi viață extraterestră sau misterul va rămâne nerezolvat? Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.